Bună, Bogdan! Bună! Bine venit! Am venit la săptămâna NZEP și ce am văzut aici? Șuruburi de fundație. Șuruburi uriașe. Da, Nici nu știam dacă sunt de decor sau nu. Bine, glumesc. Am aflat că sunt de fundație, dar vreau să aflu mai multe. Da, ele sunt șuruburi de fundație, așa le-am numit noi, pentru a înțelege mai ușor domeniul, cum pot fi ele folosite. Practic, aceste șuruburi înlocuiesc fundația de beton clasică și sunt, cum să vă spun, speciale pentru că îți dau ocazia să refolosești șurubul, să reciclezi, practic nu poluezi deloc, este o soluție sustenabilă de a face o fundație. Ele sunt configurabile conform calității solului, se pretează foarte bine pentru soluri instabile, dar și soluri normale. Adică de aceea sunt de diferite forme și ele mărimi? pleacă de la jumătate de metru până la 6 metri. Noi putem chiar să atașăm conexiuni și să-l prelungim până la cer, nu este nicio problemă. Dar din ce materiale sunt? Că... Oțel zincat. Oțel zincat ca să nu corodeze, Da, nu? da, da. Au o durabilitate de aproximativ 50 de ani conform producătorului. Da. Și cum de au fost inventate? Tocmai din această nevoie de a avea grijă de Cred că au fost inventate pentru a scurta un pic timpul de execuție a unei fundații. Pentru că aici avem, cum să vă spun, detaliile de execuție al unei fundații normale, convenționale, unde ai excavare, armare, cofrare, betonare, ai toate procesele care îți îngreunează un pic, să spunem, timpul, nu? De livrare. Aici vii cu șurubul, l-ai înșurubat și poți să construiești deasupra. Practic ai o fundație într-o zi. Și practic este și o metodă uscată. Da, de asemenea. Și nu poluează, nu? Și poate fi refolosibilă, reciclabilă și poate fi chiar revalorificată. Metoda asta de fundație se spunem, adresează construcțiilor ușoare. Ușoare, asta însemnând... Timber frame sau light steel frame. Adică... Sau orice construcție modulară ușoară. Adică și pe structură metalică, și pe structură de lemn, nu? Da. Și structură sandwich. Da, pentru toate construcțiile ușoare, nu din beton armat, pentru că atunci avem o problemă de greutate. Dar ușurând construcția ne permite să putem folosi șuruburile de fundație, dar totodată să avem și o performanță energetică ridicată și se pretează pentru toate construcțiile noi eficiente energetic. E foarte interesant, eu la un moment dat am văzut fundațiile acestea pe piloni de beton. Da. Asta e o variantă? O variantă a pilonului de beton, da. Adică e o altă soluție la așa ceva. O soluție simplificată, să spunem, și soluția practic se adresează și construcțiilor mari, cum ar fi case, dar totodată se adresează amenajării curților. Vă dau un exemplu, curtea este cel mai des reamenajată. De regulă îți faci un foișor, îți faci o terasă, îți faci, nu știu, iluminat în curte, dar de regulă la 4-5 ani ai vrea să schimbi lucrurile. Și de regulă ești condiționat de betonul pe care l-ai turnat în curte, pentru că este foarte greu să scapi de fundația respectivă de beton. Ar trebui să vii cu un excavator, să sapi, ar trebui să aduci pământ de umplutură, să faci tot felul de lucruri. Da. În schimb, cu șurubul de fundație, l-ai pus, l-ai montat, ai făcut foișorul deasupra, peste 5 ani dacă vrei, poți să deșurubezi șurubul și să-l montezi în altă parte. Poți să adaugi mai multe șuruburi, să-ți mărești structura, poți să faci foarte ușor lucrurile și foarte rapide. Astea se pretează și pentru ceea ce se numesc tiny houses? Da, în special pentru tiny house-uri, în special. Da, sunt foarte, foarte bune pentru tiny house-uri pentru că nu ai nevoie de un număr mare de micropiloți, repet, se montează ușor. Soțul meu era foarte curios cu ce fel de utilaje înșurubezi un astfel de șurub de fundație. Practic sunt 3 tipuri de utilaje. Este unul hidraulic care se poate atașa la excavator, dar aici vorbim de, să spunem, soluții industriale pentru un număr mare de șuruburi. Dar pentru un număr mai mic de șuruburi avem acest utilaj electric care are 4800 de Nm putere de înșurubare, ceea ce e extrem de mult. Da? Să spunem, o mașină are 200 de Newton, 300 de Newton. Da? Prin comparație, da. Da. Acest utilaj se pretează pentru șuruburile mai mari, iar pentru șuruburi mici, pentru do-it-yourself, pentru ce ai vrea să-ți faci tu în curte, noi putem trimite prin curierat un utilaj mai mic, electric, care îți dă ocazia ție să ți le înșurubezi singur acasă.
Adică și acest utilaj poți să-l cumperi? Acest utilaj, da, poate fi cumpărat, dar poate fi închiriat doar pentru ziua respectivă să-ți faci montajul. Și voi trimiteți prin curier pentru închiriat? Da. Ce idee! Doar că el se limitează un pic la înălțimea șurubului, pentru că dacă are mai mult de 1 metru, deja devine un pic mai complicat să-l înșurubezi și ai nevoie de un utilaj mai mare. Dar, repet, pentru lucrurile uzuale din curte este ideal. Pentru un gard, spre exemplu, pentru, nu știu, un deck, pentru un foișor sau... O terasă. Da, o terasă, da. Dar de unde își dă seama omul, dacă nu are un studiu geotehnic, că șuruburile acestea ar intra în sol? Noi avem două modalități de colaborare. Fie clientul intră pe site-ul nostru, nzepconstruct.ro, și intră pe secțiunea catalog, vede toate șuruburile de la mic la mare și își alege ce crede că este pertabil pentru solul lui, sau dacă nu, poate să ne contacteze pe noi, să ne trimită pe e-mail toate detaliile, cum ar fi studiul geotehnic, amplasament și DTAC-ul, proiectul casei, și noi putem transmite inginerilor informațiile respective, iar aceștia ne vor face un proiect structural pentru fundație. Ne vor recomanda dimensiunea șuruburilor și așa mai departe, în funcție de încărcare și în funcție de specificul Unde se produc șuruburile acestea? Ele se produc în mai multe țări din Uniunea Europeană. Acestea se produc, spre exemplu, în Latvia, dar avem unul aici în Ucraina, unul în Latvia. Noi colaborăm cu vreo 3 fabrici. Depinde de proiect, depinde de dimensiunea șurubului, pentru că unii sunt restricționați la o anumită, să spunem, diametru al șurubului sau dimensiune. Încercăm să ne adaptăm și pieței și nevoii clientului. Da, pe stoc aveți? Adică Da. există și stocul la noi. Avem un stoc real, doar că nu este extrem de, să spunem, dacă aveți nevoie de un număr mare de șuruburi, va trebui totuși să comandăm, dar acum depinde de fiecare proiect. Da, hai, de exemplu, să le dăm oamenilor o idee. Okay. Pentru un foișor, cam de câte șuruburi ar avea nevoie? 6, 9... Depinde de mărimea lui, Depinde de mărime și depinde și din ce vrei să faci foișorul respectiv. Dacă vrei să-l faci din bârne de lemn, ok, care va fi greutatea totală a acestui foișor? Pentru că, să spunem, un șurub ca acesta suportă, să spunem, 800 de kilograme, da? Ce greutate va avea foișorul? Trebuie să calculăm un pic, să înțelegem, și depinde și de calitatea solului, pentru că dacă ai un sol în care ai avut foarte multă umplutură și este foarte moale, ar trebui să supradimensionăm șurubul până ajungem la partea tare a pământului, să spunem. Adică să supradimensionăm pe lungime. Adică pe lungime, corect. Ele se pot supradimensiona și pe diametru, ele vin în 3 diametre diferite. 76, 89 este aici în colț și 114. Îmi lipsesc câteva șuruburi pentru că le-am dus la zona de demonstrații împreună cu cheia respectivă, cu utilajul de do-it-yourself, care îl trimitem clienților. Este la zona de demonstrații, vi-l pot arăta mai târziu, sigur. E interesant, am văzut aici pe schița aceasta și Domeniile de aplicabilitate, corect. Avem foișoare, iluminat, camere video, panouri solare. Să știi că la iluminat chiar am întâlnit un producător din Măinești care face stâlpi din fibră de sticlă. Ok, și... stâlpi înalți. Da, de iluminat. Vă pot arăta ceva, spre exemplu. Știți că e iluminatul acela mic, în curte, decorativ. Da. De ce nu ați putea să folosiți, spre exemplu, șurubelul ăsta mic, care se înșurubează până la înălțimea asta, se trage firul pe aici, da? Costul acestui șurub este de aproximativ 15 sau 18 euro. Este un cost nesemnificativ, dar poți schimba locația acelui iluminat oricând și te asigur că el va sta, va fi foarte solid. Și o protecție în sensul în care are orificiu special pentru cablatură. Are și orificiu de drenaj, sigur. Wow, da. Da, șuruburile vin în toate dimensiunile posibile, sunt vreo 50 de modele diferite. Trebuie să înțelegem care este nevoia și putem recomanda, sigur. Mulțumesc foarte mult, Bogdan. Am aflat multe lucruri interesante astăzi. Eu îți mulțumesc că ai venit și vă așteptăm pe nzepconstruct.ro pentru mai multe informații.